Varsovia și am plecat deja din Cluj de o oră și exact înainte de această vacanță deja am trecut prin competiție. Eu nu ți atrage de ce peripețiile, ea am făcut. Da, am avut o peripeție deja, cred că o să urmeze multe de altele. A fost tot ok, am ajuns la aeroport în timp, doar că în momentul în care stewardul de la LOT, compania pe care am ales-o să zburăm în Japonia, nu a vrut să ne vadă documentele de îmbarcare până nu i-am arătat certificatul de vaccinare, dar am înlemnit în faptul de această ori test, ori certificat de vaccinare, noi știind că certificatele noastre de vaccinare sunt expirate, pentru că ultimul vaccin îl făcusem în 2021 decembrie, deci trebuie să mergem la timp și nu știam că mai e nevoie. Ei, a verificat o listă și pe urmă ne-a spus că da, Japonia mai are nevoie de ori de certificat, ori de test. Și am stat puțin pe gânduri, ne-a mutat deoparte și ne-a spus să ne verificăm ori certificat, ori test, orice avem și să revenim la el. Și am arătat certificatele de vaccinare cu boosterele, care s-au dovedit a fi bune și am ajuns până aici, până în Varsovia. Acum, dacă o să ajungem în Japonia, probabil o să vedeți pe videouri. Dacă nu, o să ne facem o vacanță aici, o să ne bucurăm. Nu cred că o să ne gândim la Japonia, cred că o să ne bucurăm de Polonia, o să ne plimbăm, o să mâncăm dumplings, o să bem bere, ce mai au ei pe aici și nu cred că să ne lipsească Japonia. Nu, o să ne lipsească Japonia și trebuie să ajungem în Japonia, așa că o să facem în așa fel că dacă zburăm până în Tokyo, până la Narita, acolo pe Narita o să facem orice, doar ca să intrăm în țară și dacă e nevoie de 3 teste și alte 4 vaccinuri, o să le facem acolo. Da, a fost un zbor foarte ok, cred că mai puțin de o oră jumate, un avion destul de mic, 2 locuri pe fiecare parte, dar personal extraordinar fain. Au și ceva mâncare, ceva deserturi mici, cafea, apă, da, overall foarte ok zborul și fără să fie spoil, dar am văzut aeronava cu care urmează să zburăm și un Boeing Dreamliner. Nu vreau să creez așteptări, dar cred că o să fie fain zborul spre Tokyo. Prea lung. Da, o să fie un zbor de 11 ore și ce e interesant e că zburăm 11 ore, dar o să ajungem în Tokyo fix mâine la ora aceasta, deci cumva 24 de ore din cauza diferenței de fus orar. Deci ajungem la fix în Tokyo seara la 7, când probabil începe viața de noapte și putem să ieșim să ne distrăm. Sau să dormim. Până atunci hai să ne distrăm, să vedem aeroportul ăsta cum arată și să vedem ce găsim la lanț de mâncare și să bem și să înceapă vacanța. Da. Și următoarele videouri din, sperăm, Tokyo.
mergem să rezolvăm cu bagajele, cu Shinkansen, cu viza de turist și apoi mergem să ne cazăm și să mâncăm ceva. Oficial, asta e cea mai mică ușă pe care am văzut-o vreodată. Iar asta e cea mai mică cameră ce am văzut-o vreodată. Ups. Wow. În fața patului avem un arboar, apoi în fiecare mâncare mare. Am primit pijamale și o baie extraordinar de mică care mă duc la și evident toaleta închisă, tabletă și tot ce trebuie și aceste. Dacă știți de unde pot să-mi cumpăr așa ceva în Cluj, vă dați de știre. Bagajul e atât de lat cât ușa. Ia. Și acum suntem blocați aici, trebuie să intrăm cu ambele. Bagă-l în baie, intră tu. Și acum ne dăm înapoi. Acum deschidem ușa. Și eu rămân aici. Eu nu am calculat-o bine cu... Stai așa și acum ăsta. Și vin și eu. La asta nu m-am măsurat. Ok. Și acum mai intrăm. Probabil știți deja că Japonia este notabilă pentru invențiile în tehnologiile și transport și de aceea Shinkansenul este una din cele mai mari mândrii ale țării și este foarte, foarte populară printre turiști. Ei promovează foarte mult mersul cu Shinkansen prin țară pentru că nu se încurajează zborurile interne. Rețelele feroviare sunt foarte bine interconectate între toate orașele și cu acest Shinkansen, adică în rețeaua Shinkansen, poți să mergi oricât ca turist, cred că până în vreo 3 săptămâni, 2 sau 3 săptămâni. Noi ne-am cumpărat JR-Pass-ul de acasă, am venit cu el din Cluj. Am venit cu el din Cluj și am fost aproape să nu venim cu el din Cluj. Am fost cetățen responsabil și le-am comandat ceva timp înainte, vreo 2 săptămâni și jumătate. Doar că cei de la UPS care trebuiau să facă livrarea din Cluj nu prea ne-au ajutat. Cei de la JR-Pass trimit biletele din Barcelona spre Europa și biletele au ajuns în Cluj, au ajuns la cei de la UPS, doar că cei de la UPS am aflat ulterior că au dat numărul de telefon, au greșit o cifră la numărul de telefon, așa că au trimis biletele înapoi în Barcelona. Când am realizat asta, fără a fi contactați, când am realizat asta, de mers să vedem ce putem să facem într-un timp foarte, foarte scurt, să primim, practic tu primești un exchange, un bilet pe care aici, când ajungi în Japonia, îl schimbi și primești efectiv biletul de Shinkansen, care e într-un format fizic, cartonat, cum sunt biletele la CFR în România, deci nimic impresionant în zona asta de bilete de Shinkansen. Dar revenind, am luat legătura cu cei de la Japan Rail Pass și a trebuit să mai comandăm încă 2 bilete de tren pe care le-am primit într-un timp util de data asta și le-am avut cu noi.
urmând ca pe celelalte care au fost trimise înapoi să ni se facă refund în perioada următoare. Așadar am fost aproape de a avea o pățanie cu Shinkansen-ul, pentru că dacă nu le ai dinainte, dacă nu ai exchange order dinainte, nu le mai poți cumpăra de aici sau, din ce am înțeles, sunt mult mai scumpe dacă le cumperi de aici și cumva se schimbă regulile. Iar fără ele nu prea poți călători. O singură călătorie cu Shinkansen-ul, un drum Tokyo-Osaka, undeva la 450 de kilometri, te costă cam 100 de euro. Iar un pass, cum avem noi, de 2 săptămâni, a costat 330 de euro. Deci merită dacă vrei să vezi și alte orașe ale Japoniei și nu rămâi doar în Tokyo. Suntem în Tokyo Central Station și nu vine să cred cât de curat este totul, și pe peron și în zona căilor ferate, aici la linii, este incredibil de curat. Gata, am ajuns, ne cazăm, ne-am cazat. Am cu biscuite de la Lidl din România. Ce zi frumoasă pentru știință! Asta dacă o fac colegii tăi la lucru. Am ajuns în Shibuya și primul lucru pentru care este cunoscut este Shibuya Crossing, care e chiar în spatele meu, unde toți pietonii pot trece în orice direcție și imaginează. Peste 3500 de oameni că traversează la fiecare, indiferent culoarea semaforului este verde. Și un alt lucru pentru care este cunoscută Shibuya este Sofia lui Archicos, care este chiar în vă spun câteva filme care sunt filmate aici la Shibuya Crossing: The Fast and Furious Tokyo Drift, Wolverine, Lost in Translation, Godzilla, Blade Runner și multe alte seriale și filme. Atunci când plouă, sunt atât de multe umbrele aici pe Shibuya Crossing, încât oamenii pleacă fără umbrelele lor, pleacă cu umbrelele altora. Și foarte drăguț. Am ajuns la statuia lui Hachiko, cel mai iubit câine din lume, probabil. Dar, din păcate, nu putem să stăm să facem poze pentru că e coada mult prea mare. Tocmai am plecat de la primii cireși înfloriți din Tokyo.
și am prins o vreme extraordinar de frumoasă, soare splendid a fost de pozat, am făcut câteva poze, câteva videouri, o să le vedeți. Și acum ne îndreptăm spre Meiji Jingu Shrine, care este un altar Shinto și se află într-o zonă mai împădurită a orașului Tokyo. Acum să vedem cum ieșim din parcul în care ne aflăm și cum ajungem acolo, dar de îndată ce ajungem o să facem niște poze. Am reușit să ieșim din parc și am ajuns la Meiji Shrine. Acesta este un templu shintoist important situat în inima orașului Tokyo. Este construit în onoarea împăratului Meiji și a împărătesei sale, acesta fiind unul dintre cele mai populare atracții turistice din Tokyo. Unul din cele mai impresionante aspecte ale templului este poarta Torii de la intrare, care este una dintre cele mai mari din lume, cu o înălțime de 12 metri. De asemenea, curtea interioară este un loc liniștit și frumos, cu o pădure de copaci sacri și un izvor. Credincioșii shintoiști vin aici pentru a-și aduce omagii împăratului Meiji și pentru a se ruga pentru binele lor și al celor dragi. Porțile Torii de care vorbeam mai devreme sunt niște porți tradiționale japoneze care marchează intrarea într-un sanctuar sau un templu. Acestea sunt considerate un simbol al legăturii între lumea umană și lumea spirituală. Templul a fost construit în anii 1920, la 5 ani după moartea împăratului Meiji, pentru a-l comemora și a onora memoria. În ciuda faptului că a fost distrus aproape complet în timpul bombardamentelor din al doilea război mondial, acesta a fost reconstruit în anii 1950, fiind acum unul dintre cele mai bine conservate temple shintoiste din Japonia. În shintoism, purificarea cu apă este o practică obișnuită înainte de a intra într-un sanctuar sau de a îndeplini un ritual. Shintoismul este religia tradițională a Japoniei, care se concentrează pe venerarea divinităților, care locuiesc în toate lucrurile și fenomenele naturale, precum pietre, copaci, ape sau munți. Shintoismul crede că toate ființele și obiectele din lume sunt animate și posedă un spirit divin, iar aceste spirite pot fi adorate și respectate pentru a obține protecție, bunăstare și noroc. De asemenea, Shintoismul promovează o relație strânsă între om și natură și pune accent pe curățenia rituală și purificarea pentru a ne arăta respectul față de divinitățile și față de mediul înconjurător. Shintoismul nu are o dogmă sau un text sacru bine definit. Se bazează mai mult pe tradiții și obiceiuri transmise de la o generație la alta. În ceea ce privește ceremoniile și riturile, acestea sunt diverse și depind de regiunea și de comunitatea în care se desfășoară. Toate acestea sunt butoaie de sake ale diferiților producători în funcție de logo-urile și culorile care sunt pe ele și au fost aduse aici deoarece în perioada Meiji împăratul Meiji încuraja foarte mult dezvoltarea și producerea băuturilor. Asta e ca un omagiu adus lui el aflându-se aici, comemorat aici în parc. Cât de liniște e! La ore de vârf. Doar noi facem gălăgie. L-am petrecut în Shinjuku.
Shinjuku este o destinație obligatoriu de vizitat pentru oricine călătorește în Tokyo. Are ceva pentru toată lumea, de la viața de noapte și divertisment până la cumpărături și cultură. Shinjuku este unul dintre cele mai aglomerate și mai populare cartiere din Tokyo. Shinjuku este situat în partea de vest a orașului Tokyo și găzduiește cea mai aglomerată gară din lume, gara Shinjuku. Acest lucru îl face un nod central pentru transport în Tokyo și zonele învecinate. Zona este împărțită în mai multe districte, fiecare cu caracterul și atracțiile sale unice. Unul din cele mai populare cartiere din Shinjuku este Kabuchiko, care este cunoscut pentru viața sa de noapte vibrantă. Este un renumit cartier roșu, dar găzduiește și multe baruri, restaurante și locuri de divertisment. Vizitatorii se pot bucura de o noapte în oraș și pot experimenta energia și entuziasmul vieții de noapte din Tokyo. O parte importantă a culturii japoneze este să respecte regulile și să fie organizat. Atunci când așteaptă la metrou ori în tren, se aliniază în ordine și așteaptă rândul lor să intre. Acest lucru are și sens, pentru că metroul din Japonia este cunoscut pentru faptul că este extrem de aglomerat, mai ales în orele de vârf. Așteptarea în coadă le permite oamenilor să intre în tren, în ordine și fără să se împingă sau să se agite. În plus, așteptarea în coadă la metrou este considerată un act de politețe și respect pentru ceilalți călători. Această practică de a forma cozi nu se aplică doar la metrou. În Japonia este obișnuit să se aștepte în coadă în multe situații, cum ar fi la magazine sau restaurante, pentru a-și păstra ordinea și de a respecta pe ceilalți. Primele 2 zile pe care le-ați văzut au zburat prin fața ochilor. Vrem să vă lăsăm cu câteva impresii legate de venirea noastră în Japonia, Tokyo și cultura japoneză în general. Pentru mine impactul a fost mult mai mare decât pentru Ionuț, pentru că el se află deja la a doua vizită în Japonia și în Tokyo. Și aș vrea să începem cu transportul. Transportul în Japonia și în speță Tokyo e foarte intuitiv, chiar dacă nu se găsește peste tot instrucțiuni în limba engleză, te ajută foarte mult maparea culorilor și așa știi ce să iei, ce metrou sau ce tren să iei. Este accesibil la preț și zic că accesibil e 350 de euro de persoană pentru 2 săptămâni pe astfel de Shinkansen, dar asta include orice călătorie în cele 2 săptămâni și comparativ cu doar o singură de călătorie care e în jur de 100 de euro, da, e accesibil pentru 2 săptămâni. Plus, mai folosești la transport în comun cardurile Suica și Pasmo, dar avantajul acestor carduri e că le încarci și după ce le încarci poți să le folosești ca un card de debit, ca un card de credit, poți să plătești la supermarket, la restaurant, peste tot poți să plătești cam peste tot poți să plătești cu. Și folosiți inclusiv ca o cartelă de metrou. Da, exact, folosit și ca o cartelă de metrou. Deci e easy cu transportul în Tokyo. Bun. Merită să faci card Suica? Da. Merită să faci card Suica, te ajută. Sunt restaurante care primul card pe care îl poți alege când vrei să plătești este Suica și pe urmă sunt cardurile de credit sau de banking, ce le mai ai. Cazarea, prețurile. Noi am stat într-o zonă centrală din Tokyo, în cartierul Ginza, care e super cunoscut pentru magazine scumpe, pentru clădiri de birouri. E o zonă super aglomerată și cred că una din cele mai mari stații de metrou este fix acolo în Ginza. Practic, sub noi era un oraș întreg care are magazine, restaurante, mese efectiv unde poți lucra. Am văzut o grămadă de oameni și azi dimineață. Dacă este scump, noi am plătit pe o cameră 110 euro pe noapte. Sunt și mai ieftine, dar mai la periferie, probabil că nu e așa de bun transportul în zona respectivă, probabil.
Serviciile extraordinar de bune, camera foarte curată. Chiar m-a impresionat, mi-a plăcut foarte mult. Da, și chiar dacă dimensiunea ați văzut-o, nu era mare, foarte inteligent echipată și valorificat fiecare spațiu din cameră. Am primit o întrebare cât de bună este mâncarea în Japonia, în Tokyo. E foarte bună, dar și depinde de gusturi. Și pentru persoanele care nu mănâncă pește crud și pește în general, există tot felul de opțiuni, restaurante internaționale, fast food-uri, mâncare chinezească, bazată mai mult pe orez sau, mai știu, pe cartofi. Vită. Am primit și noi vită. Deci există o grămadă de opțiuni. Ce aș mai menționa aici este că toate locurile în care am mers, inclusiv piețe foarte mari de pește, sunt extraordinar de curate și japonezii sunt recunoscuți la nivel mondial pentru standardele lor super înalte de curățenie. Și, drept dovadă, Japonia este printre țările cu cele mai multe restaurante Michelin din lume, peste 200, și mi se pare că sunt peste 200 tot așa în listă de așteptare pentru a primi stelele Michelin. Deci nu cred că există loc mai bun să mănânci decât în Japonia. Încă un lucru foarte interesant, am mâncat fructe cumpărate din piețe care erau gata spălate, gata pregătite doar pentru a fi mâncate. Băuturi. Japonezii sunt mari consumatori de sake și consumatori și producători și de bere. În cele 2 zile în care le-am petrecut în Tokyo, noi am consumat doar bere, încă n-am băut sake, urmează probabil de la următoare, dar calitatea berii este recunoscută ca fiind una de top, având în vedere apele foarte curate pe care le folosesc pentru producerea berii. Cele mai mari branduri de bere sunt Asahi și Sapporo. Le-am testat pe amândouă. Cred că Sapporo e mai bună, dar ambele sunt beri foarte, foarte bune. Ca și prețuri, o bere variază, cred că prețurile variază undeva între 170 de ieni și 500 de ieni, depinde de locul sau de zona și de restaurantul în care consum. Asta e o bere la 300 de ml, deci în lei ar fi o variație de preț între 6 și cam 20 de lei. Cam asta ar fi. Am mai primit o întrebare cât de bun e sushi-ul în Japonia. E diferit față de ce am încercat eu până acum în Europa și în România. Are un gust mult mai intens de sare, de apă de mare, de ocean, de alge, nu pot să-mi explic. Dar e diferită senzația, sau așa am perceput-o eu atunci când am mâncat pește crud aici față de acasă. Cred că se datorează prospețimii peștelui. Peștele n-a putut să fie înghețat, vine din port, se pescuiește și este spălat, tăiat și intră în producerea sushi-ului, n-a putut să fie înghețat și probabil de asta gustul mai intens de sare și de apă de mare. Și am mai observat o chestie în restaurantul de ieri. Nu era în restaurant niciun fel de frigider, peștele era ținut pe gheață și de acolo gătit și pus mai departe pe sushi. Sushi-ul evident este gătit în fața ta și e foarte interesant să nu ai nevoie de frigider într-un Cred că tot ce se aduce se consumă și când se consumă se închide restaurantul și am cam observat asta, căci restaurantele nu prea sunt deschise până la ore târzii. Foarte diferită de cultura europeană, unde de obicei seara ne place să ne întindem la o sticlă de vin și stăm să povestim. Aici te duci la restaurant, mănânci, bei o bere, un sake și pleci. Deci destul de greu să găsești un loc seara unde să stai, să te întinzi la o bere și să stai mai mult, deoarece se cam închid. Așa că verificați programul la restaurant înainte să mergeți. Ce părere ai despre cafeaua din
japonii? Sunt mari consumatori de cafea japonezi, din ce am observat. Sunt și branduri internaționale care și-au făcut pe aici, prin Tokyo, din ce am văzut. A fost o perioadă în care consumul de cafea a fost promovat în perioada Meiji, iar pe urmă, în timpul cel de-al doilea război mondial și câțiva ani după, până prin 1965, cafeaua a devenit așa un lux, a fost raționalizată. Iar pe urmă, din 1965, s-a repus în mișcare multe cafenele și s-au deschis tot mai multe cafenele în Tokyo. Și, cum ziceam, chiar branduri internaționale, branduri locale și au o tehnică de a face cafea, se numește hand drip coffee, în care, practic, primești un pliculeț de cafea și apă fierbinte, trebuie să-ți faci singur tu cafea. Destul de populară, cred că mai populară ca espresso, din ce am observat prin cafea. Am mai primit o întrebare dacă se vorbește engleză și răspunsul este că nu prea. Te descurci și noi ne-am descurcat. Reușești cumva prin semne, prin mimică, prin, nu mai știu că asta însemna închis, veniți mâine, ceva de genul. Ideea este că te descurci. Te descurci, dar nu se vorbește engleză, nu ai cu cine comunica, nu ai pe cine întreba. Doar dacă întrebi un nume de stradă sau, nu știu, întrebi la metrou spre Ginza, îți arată o stânga-dreapta, dar nu o să-ți poate explica nimeni. Nici cei care lucrează funcționarii, nici oamenii din jur. Da. Nu prea știu. Ideea este, cred că, din ce am observat, e să folosești cuvinte cheie. Da. Dacă vrei să ajungi în Tokyo Station, să folosești doar Tokyo Station. Nu să pui o întrebare completă, pentru că multe cuvinte, nefiind vorbite de engleză, îi cam dau peste cap. Așa că, succint, cuvinte cheie și mărești considerabil șansele să primești răspunsul la întrebare. Da, dar în general e destul de dificilă comunicarea cu japonii. Am primit întrebare cum e vremea în Japonia. Cum e? E început de primăvară. Plăcut. Am prins o zi cu vânt și o zi fără. În lipsa vântului undeva la 15-16 grade, foarte, foarte, foarte plăcută temperatura și deja încep să înflorească cireșii, cum ați văzut pe video. Cum e anime world-ul în Tokyo? E nebunie ce e pe străzi. Eu, din păcate, nu prea cunosc multe lucruri despre cultura anime și despre manga, dar măcar o pot recunoaște, o pot distinge și este ceva de nedescris ce e pe străzi. Mai ales în Akihabara și în Harajuku este nebunie. Sunt cafenele dedicate pentru consumatorii de anime și manga. Sunt cafenele în care fetele te așteaptă pe stradă și îți fac semn să intri în cafenea și acolo poți să găsești tot felul de cărți, nu sunt cărți de desenat. Da, nu vă gândiți la prostie. Așa cred. Cred că sunt foarte multe lucruri de văzut și dacă dai curs așa fiecare invitație și fiecare loc o să ratezi cumva din itinerariul pe care ți l-ai făcut deja. Nu suntem nici așa mari fani, dar se găsesc în cartierele menționate, ai șanse mari să găsești cam tot ce ține de lumea anime. Tu ești pentru a doua oară în Tokyo. Da. Cum ți se pare Tokyo? E un oraș futurist. Se vede că a fost reconstruit complet. Are foarte puține elemente vechi. Tokyo a fost bombardat complet în al doilea război mondial și a fost reconstruit, clădiri înalte, design futurist, arhitectură cred că nemai văzută prin lume. Și sunt foarte mici șansele să găsești casele sau templele acelea cu
cu arhitectură specifică japoneză. Sunt și temple care au fost la Meiji, au fost reconstruit în 1950 pe arhitectura japoneză. Mai sunt câteva, dar puține față de Kyoto, unde arhitectura veche s-a păstrat și sunt foarte multe temple rămase din perioade îndepărtate, deoarece Kyoto n-a fost bombardat în al doilea război mondial și e cel mai mare oraș din Japonia care n-a fost bombardat în al doilea război mondial. Și o să vă spunem pe video când ajungem în Kyoto, povestea orașului și cum a scăpat Kyoto de bombardamente în al doilea război mondial. Cât scump e Tokyo? Este și nu e scump. Depinde ce vrei să faci. Poate să fie accesibil pentru mulți dintre noi, dar să nu uităm totuși că Tokyo este una din primele metropole ale lumii și după populație chiar este prima. După costul de viață e top 4, dacă nu mă înșel. Sunt zone în care viața este accesibilă, așa cum spuneam, dar noi, fiind turiști și mergând, zonele noastre de interes sunt în zona centrală și în punctele super turistice și acolo, da, viața este mai scumpă puțin, dar poți să o faci și mai accesibilă dată ce te îndepărtezi de centru. Și restaurantele sunt mai accesibile. O chestie pe care am observat-o și am uitat să o menționez este că japonezii sunt fumători înrăiți și este impresionant la cât este de dezvoltată Japonia și la cât este de frumoasă și de curată. Sunt localuri în care încă se fumează înăuntru, se fumează, se mănâncă, se bea exact ca în restaurantele vechi din 2010 de la noi. 2010 e cam de vreme, dar mă rog, ați prins ideea. E cu cumpărăturile. Cumpărăturile e... De exemplu, dacă vrei să ții o cameră. Să zicem. Japonia are extraordinar de multe mall-uri, dar multe mall-uri. Eu nu am văzut atât de multe device-uri la un loc niciodată. Ce îmi place foarte mult la Japonia este că nu plătești taxă ca turist pentru haine electronice, dispozitive, chestii mai scumpe în general. Nu pentru mâncare și transport sau băutură, dar pentru toate celelalte vei primi banii înapoi, ori îți fac reducere pe loc. De vreo 10% am observat că e, la unele erau cu 5, se mai făceau și extra reducere, 2, 3, 4, 5%. Iar dacă nu-ți fac reducere la casă, o să primești banii înapoi dacă mergi cu toate bonurile la aeroport. Trebuie să mergi la ceva ghișeu, o să-l căutăm și noi să vedem dacă mai recuperăm ceva. Și astfel ești scutit de taxe. Mi se pare o chestie foarte interesantă. Cam astea sunt primele impresii despre Tokyo, răspunsurile la câteva întrebări pe care le-am primit. Urmează alte zile pline în Tokyo. O să mergem la piața de pește Tsukiji și o să testăm sushi și acolo. Și totodată e piața în care se comercializează cel mai scump ton din lume. Se licitează și se comercializează cel mai scump ton din lume, având un record de un ton vândut la aproape 3 milioane de euro timp în urmă. Și pe urmă o să mai vizităm și Akihabara și o să mai vizităm și excentricul cartier Harajuku. Până atunci, V-am pupat! bye bye!